Zăpadă și gheață. Raiul copiilor, iadul pietonilor și al șoferilor. Atenție însă, raiul se poate transforma repede în iad și pentru copii dacă ajung la spital cu traumatisme din cauza căzăturilor. În ultimele zile de nisoare, la Reghin, zeci de oameni din zonă s-au prezentat la medicul ortoped cu fracturi, luxații și entorse. Unii au ajuns mai întâi la urgențe, alții au mers direct la cabinetul de ortopedie din fosta stomatologie, situată imediat lângă spital. Au avut de suferit mai ales bătrânii, dar și copiii. În ciuda sezonului, medicul spune că nu a avut mai mult de lucru decât vara. Lunar se fac peste 300 de consultații. Nu există mai multe cazuri decât în anotimpul cald, probabil și pentru că oamenii sunt mai precauți și au grijă să își desfășoare activitatea în general într-un cadru mai restrâns în perioada asta. Medicul face naveta de la Târgu Mureș. A colindat multe orașe, dar ne-a mărturisit că nicăieri nu a întâlnit trotuare atât de neglijate ca în Reghin. Trotuare pline de zăpadă și gheață au găsit și agenții poliției comunitare. Avertismentele lor au fost urmate și de amenzi, mai ales pe străzile foarte circulate din zona centrală. Premiera acestui an o reprezintă faptul că 9 asociații de proprietari nu au mai scăpat de mâna legii și sunt acum bune de plată. Agenții noștri au aplicat 21 de procese verbale de sancționare, valoarea amenzilor fiind de 4.500 de lei. Pot să vă spun că amenda este pentru persoane fizice de la 300 la 500, iar pentru persoane juridice de la 500 la 1000. Amenda este destul de mare, dar este, părerea mea, este mică în comparație cu pericolul la care sunt expuși trecătorii, cetățenii municipiului Reghin. Aviz amatorilor, dacă acest cuantum al amenzilor nu vă impresionează, poate vă veți schimba atitudinea gândindu-vă că cineva ar putea avea mult de suferit. O căzătură îți poate crea mari necazuri. Pot să apară luxații care nu mai pot fi reduse. Chiar am avut situații în care oamenii, probabil fiind izolați pe Valea Gurghiului sau așa, în zone dintre astea mai greu, din care mai greu au accesibilitate. Au venit 3-4 zile mai târziu și efectiv ne-au pus probleme deosebite de reducere, de repunere a luxațiilor sau unele fracturi neglijate iarăși cu săptămânile. Recomandarea noastră? Evitați căile de acces necurățate, iar dacă stă în puterea sau în obligația voastră de a le face accesibile, nu mai stați pe gânduri și treceți la acțiune.